Ia. Papă, mami, Rozi. Da, mămica, papă. Asta a făcut și apoi, da. Să întrebăm pe Aurel dacă știe ceva de puișori. E foame, mămică, papă, iubit. I-am dat pliculeț mai devreme. I-am mai dat? Castrula aia pe masă. Păi asta e de pe masă, ce l-a rămas. Nu, asta albă e a noastră, mamă. Asta e ce a rămas. Nu, aia de pe masă e cu cașcaval pentru cățea. Veni. Asta e ce l-a rămas la ăștia. Dar i-a mai dat pliculeț înainte. Ne-e foame. Dacă are puișor, probabil că de-aia. Mănâncă mai mult ea. Frumoasă, mama. Ia, mă. Adu puișorii aici, mami. Adu puișorii să pape. Fata. Am făcut mamici umbră. Aici să avem umbră. Da. Și cu geamul deschise. Da. Ce puișori, ce frumos. E foame, Doamne, Doamne.